timp ce Regina Maria era acasă, făcea copii, au făcut 11 copii, i-a crescut, Ferdinand, soțul său, savura momentul, a zis: iubita mea, eu vreau să călătoresc prin lume și l-a văzut pe Vasco da Gama cum vine cu navele din India, Beverly Hills-ul Portugaliei. Deci n-am auzit niciodată de copaci care să meargă. You can watch the video on YouTube. Parcă atunci erau mai înțelegători și mai inclusivi decât suntem acum, când sunt atâtea traininguri în corporații cu Inclusion and Diversity. Cel mai vestic punct al Europei. Totul făcut și realizat pentru rație. Acesta este unul dintre pasajele. De faci salvenate. Am venit să mâncăm ca regii. Aibă linie directă din dormitorul lui până la opera din Lisabona. Avea o oglindă în fața patului pentru că voia să vadă. Primul lucru pe care voia să-l vadă dimineața. Pe sine. If you don't speak Romanian, activate the subtitles. 128 de kilometri parcurși la pas, 1190 cu trenul de mare viteză prin Portugalia și 692 de kilometri cu mașina închiriată. Portugalia, un sezon de 12 episoade menit să vă ajute să descoperiți de la distanță cele mai frumoase obiective turistice din Portugalia, o țară subestimată a Uniunii Europene în care trebuie să ajungi cât mai curând. Bună dimineața, Lisabona! Ultima noastră zi completă în Lisabona am decis să o dedicăm Palatului Sintra, Pena Palace mai precis. O să facem astăzi o excursie Get Your Guide, care a costat mai mult decât celelalte. Urmează să mergem într-o excursie în care să vizităm cele mai frumoase locații din prejurul Lisabonei. Pena Palace, Cabo da Roca, Cascais. Această excursie va dura 9 ore și am luat toate biletele deja incluse în prețul pe care noi l-am plătit de 524 de lei de persoană. Noble people. Before the earthquake, noble people, they used to hang out over here in Liberty Avenue. Even nowadays we have all the most expensive brands over here. But even before the earthquake, noble people, they used to hang out in Liberty Avenue. And after, when he rebuilt the city, noble people, they were saying, oh, why are the roads so wide now? A little bit too much. The thing about the size of the roads for noble people, they were actually afraid. So now if there is plenty of space, probably the poor people who lives around, they're gonna come and join them. And they didn't want that for sure. Oh my god. Yeah, but and I want to spend my time with my heart. Ferdinand, well, she passed away and 2 months later, Ferdinand came to Lisbon. So we start to offer her some lands in Portugal. The oldest palace we have in Portugal because it was built by the Moorish people and later on used by the Portuguese monarchs. And believe or not, this tower over golden one, realize people are here, they start to come close, they want some food, yeah. Conducerea e problema. Abia aștept să vă zic mai multe, acum facem turul, e superb. Very well. So at this time it's a duck palace. They have a really nice life over here. They can... Ce bine trăiesc rațele aici. Cercei prințesei. Totul făcut și realizat pentru rație, încă din secolul XIX. Ferdinand II, the man of the house. Please guys, don't forget about the mustache. It's gonna be all the time very important. Soțul Reginei Maria, care de fapt a reconstruit acest palat, Pena Palace, avea doar 19 ani când a venit aici. Aici este iazul gâștelor. Cât de tare a gândit totul. Îl numește Bad Ferdinand istoria. They are called Araucarias from the south of Brazil. Can feel the texture. De ce drumuri sunt? Cât e de important să ai adidași potriviți. Pentru că noi am prins o vreme bună acum, știi? Dar de obicei o zi că plouă. For camellias. Nowadays we have ferns, bamboo, different plants, but it was built only for camellias.
all the different styles together. Cât de frumoase sunt grădinile. E mai mare dragul să ne plimbăm pe aici, efectiv. Copaci sequoia. And spread all over the garden the same time of the monastery. Peace in these little chapels alone. Totul era stâncă aici, nu exista nicio grădină. Au adus ei sănătate. Regii au adus plante, diverse soiuri și le-au plantat când s-a reconstruit palatul. Dar până atunci nu era nimic, era piatră, munte. Nici nu pot să imaginez. Dai seama ce bogăție este acum față de cum era. Uite ce înalt sunt. Acesta este unul dintre pasajele din castel. Deci, cam nu e nimic. Deci... Nu sunt? No coins? No. What about? And it falls, still growing and growing. Un copac And care then look at merge. it happening all the time, okay? So he's keeping falling and growing and falling and growing. So that's why they say it's a walking tree. Se numește tuia, copacul care merge. The walking tree. Tuia. O să mă uit să văd video pe YouTube. A fost Now un we hike. already did the exercise. Later on. And then leave the portraits from like we have the part of Saxe-Coburg family, okay, the site of Ferdinand. Oh, ce frumos e! E super impresionant. Bine ați venit la Pena Palace. And tells you the story that these guys don't tell. Și aici este priveliștea asupra Oceanului Atlantic. Ne-a povestit despre microclimatul care există în Sintra datorită altitudinii și datorită Oceanului Atlantic. Seara ne zicea că au apă sărată pe ei, că vine, bate vântul din ocean și este apă sărată pe oameni. Dacă îți lingi brațul, simți gustul oceanului sărat. Aici este capela de origine. Suntem deasupra norilor. Ai dreptate. Ai dreptate. Am aflat foarte multe din partea ghidului nostru, Carlos, pe care vreau să-l recomand în special pentru excursia de pe Get Your Guide. A fost excepțional. Ne-a povestit că aici era de fapt o mănăstire. Tot ceea ce este roșu este mănăstirea de origine. Și ulterior a venit, a văzut aici microclimatul, care de fapt reprezintă o ceață deasă foarte puternică asupra acestui loc și a decis, wow, ce loc frumos să fac un palat. Astfel, a făcut palatul, tot ceea ce reprezintă galben este palatul pe care el l-a construit în secolul XIX pe baza unei mănăstiri, biserici construite în secolul XVI. Este extraordinar pentru că roșul reprezintă partea iubirii sale pentru Regina Maria, galbenul reprezintă aurul. Și foarte mulți s-au întrebat, păi și care este ponderea? Este mai mult auriu, este mai mult roșu, mai mult aur, mai multă iubire? A câștigat aurul, atât vă zic, mic spoiler. În 16 ani, până la 35 de ani, a creat tot ce vedem aici, mergând prin toată lumea. În timp ce Regina Maria era acasă, făcea copii, a făcut 11 copii, i-a crescut, a condus tot regatul, și-a luat cele mai bune decizii, a înființat educația publică, grădinițe publice, o grămadă de lucruri, o regină foarte iubită. Ferdinand, soțul său,
un artist bogat, provenea dintr-o familie foarte bogată, a zis: iubita mea, eu vreau să călătoresc prin lume, așa că vreau să îmi întemeiez un castel, să fiu un artist și să mă bucur de influențele întregului glob. De asta în interior o să vedem cultul său al personalității, pentru că era un artist egocentric, narcisist clinic, dacă mă întrebați pe mine, și a desenat și a pus pictorii care au decorat acest loc să facă, de exemplu, picturi, incluzându-l și pe el în scene în care el nici măcar nu era născut. De exemplu, era pe vapor cu Vasco da Gama, am auzit că așa se zice, așa zic portughezii, Vasco da Gama, eu am pronunțat toată viața Vasco. Și era pe vapor cu el, deși, vă dați seama, Vasco da Gama a trăit în anul 1450-1500 și el a făcut acest palat în 1890 sau 1850, oricum, sute de ani înainte, el s-a pictat acolo în tablou cu el, ce poți să-i faci? Și peste tot se află mustața lui. Mustața lui este emblematică, aparent pe toate sculpturile a decis să își pună și mustața. Haide! Și în spate este castelul Mureș, care datează din secolul 7-8. Ce mi se pare fascinant este faptul că ei au putut să coexiste, să trăiască în pace, secole la rând. Portughezii, împreună cu Mureș, care de fapt erau arabii veniți din Maroc, din partea de nord a Africii, Egiptul sau Marocul, s-au localizat aici în Portugalia și au adus propriile lor influențe în Portugalia și s-au înțeles toți cu toți. Mi se pare excepțional că ei acum, 1000 de ani aproape, se puteau înțelege și să coexiste religia catolică cu religia musulmană, să aibă propriile tradiții, să învețe unul de la altul. Au adus plăcile de ceramică Mureș și au zis portughezii: wow, ce tare e, hai să încercăm. Adică era o mult mai mare deschidere și mi se pare că tocmai avem ceva de învățat. Parcă atunci erau mai înțelegători și mai inclusivi decât suntem acum, când sunt atâtea traininguri în corporații cu Inclusion and Diversity, ajungi de fapt să înțelegi mai multe privind în istorie în urmă. Părut foarte tare că am rezervat acest ghid care ne-a dus skip the line, cum ar veni, pentru că am fost cu turul, am văzut coada și este foarte mare. Problema cea mai mare e că e în rampă, adică trebuie să stați efectiv rampă în vale ca să stați la coadă. 98% din interiorul palatului s-a menținut încă de pe vremuri. Este foarte puțin reconstruit, refăcut din punct de vedere al mobilei. 60. But also people believe back in the time, if you are sleeping laying down, it's probably not so good for you because it's the same position when we pass away. But also back in the time, people would believe if you have snoring problems, digestive problems, breathing problems, it's better for you if you sleep like this, not completely laying down. That's what people believed back in the time. But well, that's our King Carlos I. He was also short, so that's why. Acolo își făceau nevoile, mi-am dat seama ulterior. Mi s-a părut mie prea mică să fie o cadă. Da. Matching the patterns of the box. A lot of things, but Statuile speriau liliecii și când se umple de apă, curge apă din gura sa. Deci toată asta este placă de ceramică făcută să semene cu lemnul, nu este nimic de lemn. Totul este ceramică. Incredibil! Doamne, ce tare! Lăsate așa. Toate sunt lăsate exact cum erau când au trebuit să plece. Ce frumos! Toate sunt plăci de ceramică. Toate. if you have a look, we have this eating. They are not. She was also an artist. To be honest, all the monarchs they were. Okay, these plates. Regina Maria. It's Ferdinand in all of them. So if you remember, I asked, please don't forget about the moustache. Because moustache. So Ferdinand is there with Vasco da Gama on a Portuguese caravel going to India 200 years before he was born. Very well. So well, telephone room. Yes, we have a telephone. Deci, regele Henry a chemat firma lui Alexander Graham Bell să monteze telefon, să aibă linie directă din dormitorul lui până la opera din Lisabona. Și când era spectacol, nu se mai deplasa acolo, efectiv ridica telefon și asculta Opera. Și tocmai de asta și-a și găsit gagică. Da, și apoi cântăreață de operă.
s-a căsătorit cu o cântăreață de operă. Ca să nu mai aibă probleme cu difuzarea la distanță. Pur și simplu avea show direct acasă. Și a lăsat tot, palatul tot, dar nu a putut să-și permită cântăreața să rămână aici, pentru că erau scumpe taxele. Și a luat guvernul Și n-a tot. lăsat nimic celor 7 copii ai lui. 7 copii. Look back there, there is another beautiful styles in the ceiling. This is graffiti, some animals, some demons as well. And if you have a look to this side of the wall, this is 3D painting. Unbelievable. Yeah, this is 3D. Can you imagine 3D back in the 19th century? Yeah, that's... Wow. Wow. Beautiful, stunning view, guys, okay? When it was midday, only midday, the sunlight hits the magnifying glass, guys, fires the cannon, and that's how everyone knew, time to lunch. So this was a lunch alarm back in the time. Yes, this is wild, okay? Turnul respectiv este o toaletă. Asta au construit ei acolo în turn, o toaletă cu priveliște. Asta e camera mea preferată, uitați ce frumos e. Hall was used to gambling, playing card games, pool games. So it's very Ferdinand again. Crescut dintr-o familie extrem de bogată, erau două familii atât de puternice în vremea respectivă. With the white pants? Ferdinand. Deci el avea 1,60 și ea avea 1,80 și au modificat pozele ca să pară că se egali. The United States. She came here like an American opera singer. Mai întâi era un copac aici în centru, dar și-au dat seama că e greu de întreținut și au înlocuit. După ce am vizitat palatul, urmează să mergem către cel mai vestic punct al Europei, Cabo da Roca. Au o pronunție mult mai pe care eu nu o să reușesc să o reproduc. Va fi o distanță cam de 20 de minute de aici. Mergem să mâncăm unde mâncau regii cândva. Celui de le mânca el. Vezi? Astea de aici. Preferatele regelui Carlos. Așa au zis că se numeau. Traveseiro, da, Traveseiro. Sunt rulouri cu migdale în interior. Rețeta asta e de la 1862. Totalul a fost de 14 euro. Am venit să mâncăm ca regii, mai precis ca regele Carlos I. Este locul în care regele cobora de la Pena Palace și venea în Sintra să mănânce, să ia o gustare, ceva dulce de dimineață. Se înțelegea foarte bine cu proprietara de aici, care face și are această patiserie din 1862. Rulouri cu migdale, paștel de nata umplute cu brânză. Asta este ce am la noi acum modern. Este o biluță de cocos și salam de biscuiți. Este chiar foarte dens și crusta este una crocantă. De la mine este un 7,5. Mă scuzați că tremur, dar am făcut un hike de dimineață și a fost totul pe stomacul gol și obosită. Văd că tremur. La tine ce notă e? 8,5. 8,5? Așa mult? Wow! Ce bun este! Este și pufos în interior și crocant la exterior. Foarte mult zahăr și cremă de migdale în interior. Dar finuță, așa, foarte bun. Noi am încercat ieri fără să știm, ginja. Este lichior de cireșe în căpăcelul de ciocolată. Am încercat fără să vrem și astăzi ne luăm iarăși de dimineață așa. Mă rog, e ora 1:30. Ginja. De pastel de nata. Ao sem chapaka? Si. Thank you. Thank you. Foarte bun lichiorul pastel de nata. 10 gen. Da. Mai bun decât ăla cu cireșe, Normal, 10. ăla e- Sănătate. Da. Am avut o oră în Sintra, în oraș, în centru vechi și jumătate de oră am petrecut-o la pastelărie. Câte dealuri și câte scări am urcat în țara asta, Doamne ferește! Ce frumos e orășelul Sintra!
Foarte frumos. Hai să luăm și un magnet de aici. Okay for you? Of course. Let me give you here some. Un oraș frumos, dar aglomerat. Foarte aglomerat. Yeah, yeah. The alcohol, no, it's everyone. Everyone, they blow the machine. Cel mai vestic punct al Europei. Pe Cabo da Roca. Aici stătea regele și se uita către ocean, savura momentul și l-a văzut pe Vasco da Gama cum vine cu navele din India și de bucurie și de entuziasm când l-a văzut cât de minunat vine el cu toate pe mare, pe ocean, a decis să îi ridice Geronimos Monastery, să-i ridice Pena Palace, să ridice Belém Tower, toate cele mai mari obiective turistice și preferatele mele, doar pentru că el a stat aici și l-a văzut. Am prins o vreme excepțională. Therefore, the biggest surfed wave, 22 meters. You can watch the video on YouTube. It was a German guy. Needs to be a jet ski bringing the guy to the wave. Really fancy. During weekend, it's only Lamborghinis, Ferraris, everywhere. Yeah. On your left side, we have a huge private condominium, and it's where all the famous people they own summer houses, because it's really private. Okay, so they can avoid the paparazzis and all of that. Okay, so. Am ajuns în Cascais și este Beverly Hills-ul Portugaliei, aflată la o distanță foarte mică de Lisabona. Acest oraș este pentru oamenii bogați, pentru celebrități. Inclusiv Ronaldo sau Antonio Banderas dețin câte o casă de vacanță aici în Cascais. Noi mergem să mâncăm niște fructe de mare acum, mai ca muritorii de rând, așa, nu ca Ronaldo. Dar să ne bucurăm de vibe. Avem o oră jumătate aici pentru lunch și să ne plimbăm. Paulina în Cascais. Paulina e închis, bineînțeles, e ora 3:30. Restaurantele la ei sunt deschise, nu știu, trebuie să mergi cu norocul. Unii lucrează doar de la ora 7-8 seara. Toată ziua nu prea sunt deschise restaurantele. Andrei, de ce n-am mâncat aici? La ora 3:40 închide, da? Bun. Și celălalt? Un voucher să mâncăm la celălalt restaurant al lor, unde avem fiecare o băutură gratis de fiecare, să comandăm mâncare. Ok. Bă, mă enervează atât de tare cu programul lor. Stai și mergi o grămadă de la restaurant la restaurant. Pe Google Maps apar toate ca deschise. Ajungi acolo, este totul deschis. Și nu-ți dau de mâncare, frate. Bă, mă enervează de nu mai pot, bă, Andrei. Primul nostru vin verde. Și am înțeles că vinul verde merge cel mai bine cu pește. Vreau să vă zic că are gust exact ca ăla alb. Deci este vin acru, puțin, să zice, acidulat, dar nu mare lucru. Și este vin alb clasic, dar denumit verde, pentru că are aparent niște nuanțe. Niște nuanțe, că așa e galben. De verde, pe care eu nu le văd.
Murfatlar, nu știu. Murfatlar, da. Țeapă. Dar era gratis. A fost gratis, n-a fost țeapă. Am mers la restaurant să mâncăm. Avem pe de o parte sardinele, care arată foarte bine. Un tartar de somon, cartofi prăjiți. Și urmează să vină și creveții. Tartarul de somon este incredibil. Aici avocado, crema atât de bună de guacamole, este foarte bun. Cartofii sunt clasici, nimic special. Peștișorii ăștia, wow, sunt atât de buni, îmi plac foarte mult. Și sardinele sunt clasice. Acum că am mâncat și a fost un restaurant chiar foarte bun, mergem să descoperim puțin orașul. Maracuja. Mi-am luat înghețată pentru prima oară cu smochine și cu guava. Și am ajuns pe plajă. Și chiar pe plajă. Este o zi foarte călduroasă în Cascais, sunt 30 de grade, sunt o grămadă de oameni la plajă. So these are stickers, Yes. actually. So nice. Am terminat excursia și a fost super frumoasă. O recomandăm cu drag. Ghidul nostru s-a numit Carlos și a fost un ghid excepțional, cu un talent în a povesti. Am reținut și am învățat atât de multe despre istoria, aș spune doar a Lisabonei, dar ar fi o minciună, a Portugaliei în general. A fost super. Jinjin again. Stai așa că am zis prostii. Scuzați. Am urcat pe scări. Am urcat astăzi 9500 de scări. Și mi-am pierdut și ideea.